pe aici, așa, nu? Ia. Că ești ciocului de țigănuși. Haide. Zi! Nu! Fă-mă ce să mor. Trebuie să țin așa sau apucă de buză? Da, ții de buză și bage-l așa, bătrân. Hai, fără frică cu ei. Ție, că a trecut 20 secunde. Ce, n-ai mai fost găurit? Ce trebuie? Hai, stai sau nu stai? Hai, mă, Nu stau ce- până mâine. Nu, până de seara. Păi da, acum e dimineața. Mai trebuie acum aici? Ia. Aha. Mai sus din țeapă. Aici? Așa. Trebuie că te apuc de buză. Mhm. Mai ai grijă. Ia fac. Și acum trebuie să... Mai împinge-l mai mult. Aici Așa, taci mă din gură. Împinge, atât, acum scoate acum. Și lasă dar ăla. Ține de ăla. Așa, mă. Gata, mă. Ai murit? Acum- Acum nu stai așa. Da. Hai, Ți-am zis, mă, să duci un cuțit. Du-te să fac facică. Aici, da, de unde să curgă sânge? Că ți-ai situația, da? Știi cât te-a luat? Cât te-a luat? 2 minute. Nu așa e de Și pe ce? Da, ține ăla, cu asta. Bă, nu trage, mă. Și cu asta poți să mai faci. Da, mă, dar nu mai iei de ăla. Nu mai e de Numai să-i tai puțin de aici, știi? Eu uite la cerul meu. Ce mă? Ce mă? Numai dacă s-o de Ce mă? Gene, ce? Eu uite la cerul meu de ce trebuie. Ia zi-mi ce mai. Lasă-mă să nu mai tremurezi. Ăla curge sânge înăuntru?